S-ar femeile pe mine să le dau autograf. Am succesul la femei ca Bitman la holograf. Vor să mă atingă, dar nu pot că s-o ocupat. Două norocoase mă așteaptă la hotel în pat. Diamant, nevestele m-ar lua acasă de amant. Sunt prea mișto, sunt prea așa, sunt briliant. Halati și talentat și sexy și elegant. Fac pe zi 1 miliard. Mini, Oana Mini, vrea să-i semnezi bikini, dar semne